și fete, astăzi ne vom dedica Smash. Nu să începem. Ce să întâmplă? Eu încerc să iau un șarpe nou pentru că mă joc de foarte puțin timp și am abia 3 șerpi. Ăsta și încă ăia 2 de la început. Și încerc să fac niște geuri pentru niște șerpi mai evoluate sau bănări pentru un șarpe mai slab de felul ăsta. Ia, îi dau eu flăcărani că nu mai zic că am cuvântul urât. Știți voi unde? Așa. Băi, vreau să omor pandaloiul ăsta. Alea zici că sunt de-aia din Kong 2. Nu Kong 2, Panda 2. Așa. Zici că sunt alea din... Ești doar al meu. Bă, mă miră cum mi-a înghițat gura șerpăloiului ăsta. Că am mâncat 1000 de... Nu da! Nesimțire ce ești. În fine. Eu știu, na, doar nici vina mea că nu... O să încep să mă joc așa des, doar că... Pe asta și de am fost pe toate felurile de butoane ca să fac și microfon și toate cele. Așa, am mai fac fără când ca să am și eu niște like-uri. Că încerc, vreau să visul meu este să fac butonul ăla de Bă, vrei să încercăm să omorâm pe dinozaurul ăla? Haideți să încercăm. Haideți. Așa. Mai trebuie să-i găsim capul. Da, stai că am uitat. E prost. Scuze că am Cred că s-a dus în direcția aia pentru că s-a dus la masă și de asta. S-a dus la baie. S-a dus să mănânci sau să se spele. Nu știu. Nu mă interesează ce fac acum. Așa, încerc să-l omor pe ăsta. La invincibil, e imposibil. Dar unde știe toate tacticile. Hai să mă rândesc în ăsta, că pare slab. Stai bă, că mă ceartă. Hai mă, bagi joc de mine, mănânci mâncarea câștigată de mine. Serios? Ia acolo, dau și tot. Mai am o flacără, emotion. Dacă degeaba. Știu că n-am frută, dar nu-i vina mea. Bă, dar nici măcar n-a intrat în capul meu, sau nu știu eu. Bă, știu că sunt foarte nab, dar nici vina mea. Uite, încerc să iau pe... Nu, ăsta mi dorește foarte mult. Dar n-am ce să fac. Ia să intrăm la fel, să vedem. Uite, eu aș vrea un șarpe de gemuri, că am mult mai mult.
de să vedem dacă pot să dea. Da. Hai să dăm și la dăm și noi așa că... Poate facem ăsta cu toxicul. Vine să ne bombardeze cu bombe de alea toxice. Bombe de la nucleare. A nebunit lumea și pământul. Așa. Bă, dar mic zici că sunt ăla cârnat, costat. What the fucking gosh. What the man? Am urât și ăla cu planeta. Îmi vine să cred. Emotion. Ia că nu dau start. Hai, nu mai ies.